Bun, suntem live. Așadar, începem această zi de vineri alături de niște invitați foarte speciali pe care am adus din cele mai vizibile evenimente ale Clujului, în cadrul Art Talks, ce fac parte din programul mai larg al Societății Antreprenorilor Studențești SAS-UAD, legate de art startup și antreprenoriat, industrii creative, cum pot să fie ele o sursă de inspirație și continuitate și în timpul universității, dar și după universitate pentru studenți UAD. În principiu, încercăm să acoperim pe lângă aceste art talks care să fie pe diferite teme, de la zona de evenimente, festival industrii creative, la exemple de antreprenori, alumni UAD care au stabilit branduri, la management cultural, la o diversitate de arii pe care le acoperim ca, nu știu, exemple pentru motivația de a deveni mai apoi propriul tău creator de drumuri și de acoperi nevoi în societate. Asta pe lângă partea de workshop-uri practice pe care o să le avem în fiecare zi de joi din luna noiembrie, tot așa pe diferite teme ce țin mai pragmatic pe zone de finanțe, accesări de fonduri, organizare, business plan și așa mai departe. Deci facem parte dintr-un ecosistem care în luna noiembrie o să însuflețim cu multe cunoștințe tot ceea ce ține viața de după universitate, sperăm. În această întâlnire am chemat niște prieteni ai comunității UAD, pentru că am fost de multe ori conectați și asociați și ei între ei, povestim mai devreme, au fost multe contexte în care s-au întâlnit în acest spectru al evenimentelor ce implică artă și sunt definiția, adică cele mai bune exemple de inițiative în industrii creative pentru publicul larg, pentru ceea ce înseamnă activare atât pe muzică, atât pe artă, alte domenii adiacente, uneori se pun și film, alte producții și toate au ajuns la o talie destul de semnificativă. Cred că fiecare festival în sine a primit un Best Festival Award. Da. Fiecare dintre ele a avut un Best Festival Award sau nominations la categorii destul de impunătoare la nivel european. Avem aici alături de noi, nu știu în ce ordine să încep. Încep de cum apar icoanele pe call. Cristina Poptiron, care este coordonator New Media Castle, parte din Electric Castle, este o pălărie pe care o poartă alături de a fi cadru didactic la Digital Interactive Arts sau de a fi voluntar în nenumărate evenimente sau a fi și artist care participă la festivaluri, inclusiv acum este într-un asemenea context în Spania, dar ea vine cu această componentă de new media integrată în cadrul unui festival care a pornit ca festival de muzică, dar se dezvoltă în cât mai multe sensuri și interese pentru publicul său. De asemenea, avem aici alături de noi pe Denisa Dan, în ordinea cartonașelor de pe monitor, care reprezintă festivalul Jazz in the Park și inițiative asociate entității Fapte. Nu este doar Jazz in the Park, acolo sunt multe alte activități care au fost desfășurate în acești ani și campanii. Se ocupă, e greu să spun despre ce se ocupă, și producție, și voluntari, și zonă artistică, să vorbesc cu artiști. Cumva cred că este așa o pălărie largă, dar ține zenul întregului conglomerat de activități pe acolo, dar cred că cel mai bine o să dau cuvântul fiecăruia să se prezinte oficial cum ar veni. De asemenea, pe Denisa o putem găsi și la alte evenimente care se ocupă, nu știu, parte de voluntari, acces, experiența publicului în acele spații. Cel mai bine, Denisa, tot să ne spui exact ce și cum. Și mai avem pe Ștefan Capbun, din partea evenimentelor, adică
Umbrella Antol, cea mai cunoscută, dar este și Neversea. Sunt și alte inițiative mai mici care sunt dezvoltate sau o să fie dezvoltate. El are de-a face cu partea de user experience din punct de vedere al arhitecturii de festival, al modului cum sunt amplasate lucrurile, cum sunt vizualizate, randate, comunicate mai apoi pentru cei care trebuie să le pună în loc în producție și alte lucruri care sunt parte din ceea ce observăm vizual în momentul în care trecem de partea festivalului. Toate aceste procese care, nici nu știu, foarte multe evenimente care să aibă o persoană așa dedicată full-time să facă această experiență de arhitectură dinainte să se întâmple festivalul, dar cel mai bine o să ne explice el, pentru că cu siguranță sunt multe persoane care nu știu exact cu ce se mănâncă această activitate și cel puțin eu când am aflat prima dată am zis, wow, poate și mie mi-ar plăcea să fiu acolo în procesul de gândire al staging-ului, întregii experiențe de festival, cum sunt amplasate, de ce sunt amplasate, să dau fața festivalului înainte să se întâmple. Și desigur mai sunt și alte inițiative, dar tot așa Ștefan o să se prezinte oficial, mai puțin biased, așa cum sunt eu față de fiecare în situația aceasta. Și o să mai avem aici cei care sunt conectați acum live pe link-ul pe care l-am trimis. Desigur, o să aveți oportunitatea să puneți întrebări. Vă rog să luați cuvântul, ridicați mânuța, dau cuvântul, interveniți. În principiu o să avem un fir roșu pe care ducem discuția. Când simțiți voi nevoia, ori în timpul în care suntem la un anumit punct, ori la final, putem să facem acest lucru. Mai departe am să dau cuvântul, în ordinea prezentărilor, lui Cristina pentru prezentarea ei oficială. Salut! Sincer, nu știu ce aș putea să mai adaug pe lângă ce ai zis tu, Dani. Ai cuprins foarte bine ceea ce ai zis. Sunt cadru didactic la Facultatea de Teatru și Film. În Electric Castle am trecut prin mai multe posturi, să zic așa. Am fost și pe partea de ticketing la început, când a început voluntar și așa mai departe. Încet, încet am ajuns ca și artist. Când am fost studentă la Arte Digital Interactive, acolo unde predau acum, am venit cu un proiect studențesc ca parte din artiștii pe care Electric Castle îi avea atunci, prin 2017, cred, 2018. Și după care, mai târziu, în 2019, când toate aceste instalații interactive au intrat sub denumirea de New Media Castle, am intrat în echipă mai serios, să zic așa, mai în full-time și acolo acum coordonez departamentul de New Media Castle. Aș zice că sunt o parte din 3, împreună cu colegii mei, Alex Cetvertinski, care este curatorul expoziției și el este viziunea, iar celălalt coleg este Silviu Scrob, care se ocupă de producție tehnică și toată partea asta care face să se întâmple tot ce se întâmplă și tot ce vedeți. Cam asta aș zice așa, pe scurt, prezentare oficială. Mersi. Minunat. Denisa. Eu sunt următoarea. Salut! Salut tuturor! Eu sunt Denisa. O foarte mare parte din oamenii din jurul meu îmi spun Dodi, deci sunt Denisa Dodi. Așa. În semnătura mea de mail, la fapte, scrie că sunt manager de producție. Ca să traduc ce înseamnă acest manager de producție în fapte, cel puțin, eu sunt omul, sau mă descriu ca fiind omul care face lucrurile să se întâmple, foarte pe scurt și foarte simplu, cam tot ce gândesc colegii mei și toate proiectele și toate activările și nebuniile care ne trec nouă prin cap, task-ul meu este să le implementez. Deci, bottom line, asta fac în Jazz in the Park și ce înseamnă parte tehnică de setup, amenajare, planuri și așa mai departe, până la activări și alte nebunii și chestii mărunte pe care oamenii le văd în Jazz in the Park. Dar nu este neapărat, jobul meu nu este neapărat
jobul unei singure persoane, cât mai degrabă coordonez niște lucruri, dar colaborez cu foarte mulți oameni, printre care și oamenii care sunt în acest call. Deci da, fac o mulțime de lucruri, cred. Se vede, nu mai crezi. Bun. Și de asemenea, lucruri care se văd, mai ales înainte de festival. Ștefan, spune-ne partea ta de activitate. Da, deci eu, salut, sunt Ștefan. Eu mă consider, așa pe scurt, ca fiind arhitect de festival. Deci, în principal, asta este ceea ce fac. Planuri, master planuri, dar și proiecte tehnice pentru orice, de la un simplu scaun la decor pentru scenă sau diferă în funcție de ce este necesar în momentul respectiv. Dar da, eu, la fel, munca mea nu-i doar a mea, este o muncă colectivă. Avem mai mulți colegi și fiecare ne împărțim task-urile și facem lucrări diverse pentru producție, pentru prezentare și tot așa, pentru parteneri. Pe scurt, cam asta e. Deci, arhitectură de festival. Ok, super. Și ați acoperit un punct foarte important, fiecare dintre voi, că nu sunteți doar o persoană care face acest lucru și lucrați într-o echipă și acea echipă colaborează cu toate rotițele festivalului în care faceți parte și nu numai a festivalului și a partenerilor externi, cei care implementează diferite lucruri. Spuneți-ne un pic această ecuație, acest organism, voi, echipa voastră, cum e un flow, un proces de colaborare, cam cu cât timp înainte vă apucați, un pic în sensul acesta să-și dea seama lumea de ce este nevoie de o echipă și cât timp este necesar pentru a pregăti aceste lucruri. Aici pasez cui dorește cuvântul, putem să păstrăm un 2-3, un 2-3 sau fiecare cum se simte. Așa. Că eu acum deja sunt în lucru cu planul din Untold 2022. Deci, practic, noi imediat ce am terminat un festival avem cam o lună pauză, o lună jumate și apoi reîncepem procesul. Pentru că mereu apar modificări și când e fresh în mintea ta ce a fost și ce a fost bine și n-a fost bine, trebuie să le treci din scurt jos, să faci ședințe și să îți generezi acel feedback pe care vei lucra următoarele luni până la următoarea ediție. Cred că, de fapt, ăsta este mersul normal al lucrurilor. Adică mai toate evenimentele de care știu eu urmează acest calendar, să zic așa. Ai avut evenimentul per se, apoi există pauza aia de care toată lumea are nevoie, apoi intri direct în evaluare, respectiv planning. Evaluare zin, vezi ce se întâmplă, cum a fost, ce a fost bine, ce n-a fost bine, ce ai vrea să schimbi, pentru că, așa cum zice și Ștefan, atunci când lucrurile sunt proaspete în minte, poți să pui jos exact. Căci dacă, nu știu, dau un exemplu, dacă noi am povestit despre ce nu a fost bine la Jazz in the Park în martie, cu siguranță o să omitem lucruri și o să repetăm greșeli sau erori. Deci da, cred că ăsta e mersul normal al lucrurilor. Pauză, evaluare și planning. Și da, și noi ne-am apucat de Jazz in the Park, deci o să însemne ediția de la anul și cred că mai toți am început deja lucrul la ce o să însemne un la anul mai bun, sperăm. Da, așa e și la noi. Alex, curatorul nostru, e mereu în lucru, să zic așa, mereu în contact cu artiști, mereu în contact cu idei noi, mereu vine cu idei și propune ceea ce urmează. Munca mea efectivă începe un pic mai târziu decât a lui, când ideile lui încep să se concretizeze puțin. Atunci intru și eu în acțiune și legăm artiștii de locații, de spații și așa mai departe. Nu artiștii neapărat, ci lucrările pe care aceștia le propun pentru
spațiile pe care le avem, în același timp facem scouting pentru alte spații, cel puțin așa a fost anul acesta când ne-am mutat în oraș, care a fost un an complet deosebit față de ce știam noi până acum. Și asta zic numai ca să adaug pe lângă ce au zis Dodi și Ștefan, pentru că partea asta de feedback și de evaluare și apoi planning mai bun este mereu importantă ca să evoluăm și să avansăm lucrurile într-un mod mult mai bun decât am reușit până acum. Și aici de curiozitate. Spune. Mă întrebai de echipă și roluri. E un lucru pe care le spun mereu și studenților mei, că e foarte important să, la multe proiecte e important să știi să lucrezi în echipă, pentru că fiecare pune pe masă ceea ce el știe să facă cel mai bine. Și lucrul ăsta ține și de, personalitatea, temperamentul fiecăruia, cât de interesele și curiozitățile lui sau ale ei, și de modul de lucru. La noi s-a format un mod de lucru foarte organic. Foarte încântat. Fiecare e foarte bun la ceea ce face. Și în același timp, nu un om trebuie să știe să facă toate. Acum, spre deosebire de Dodi, care chiar știe să le facă pe toate. Dar mă refer la membrii în echipă, adică și Dodi face partea ei. Acum am intrat prea mult în detalii, ideea e că fiecare face la ce se pricepe mai bine. Da, cred că asta e o chestie super importantă de adăugat. Ce înseamnă, de fapt, să lucrezi într-un eveniment. Că, practic, jobul nostru este să livrăm un proiect, un festival în cazul nostru, pentru oameni. Deci ai un public căruia tu îi prezinți munca ta de un an. Dar în spatele oricărui eveniment există echipe foarte mari de oameni. Deci, practic, tu când lucrezi într-un eveniment, lucrezi pentru oameni, dar cu foarte mulți oameni. Deci înseamnă echipa asta din spate. Și cum spunea și Cristina, eu cred și susțin cu foarte mare tărie, contează foarte tare cu ce fel de oameni lucrezi, contează foarte tare cum interacționezi cu ei și ce înseamnă să construiești o echipă pe care știi că te poți baza, cum interacționezi cu ei și toate elementele astea care, puse cap la cap, ajung să, creezi acest tot, adică evenimentul, produsul pe care tu îl prezinți oamenilor. Oricum, din punctul meu de vedere, să lucrezi cu oameni este un job cu adevărat provocator, să zic așa. Dar da, echipa este super, super importantă în tot ce înseamnă evenimente și cred că toți suntem de acord cu chestia asta. Și foarte important, cred că e valabil pentru toți, să vezi cum fiecare om, să zicem așa, e o piesă ca într-un ceas și cum ceasul nu merge înainte fără nici cea mai mică piesă, nu e nicio piesă acolo redundantă. Asta simt și eu în proiectele pe care le fac și cu atât mai mult în festival, cum fiecare chiar e o piesă foarte importantă din întreg și cum una se influențează pe alta și se dezvoltă împreună. Aici mi-a rămas ceva în minte și sunt foarte curios, că asta chiar n-am întrebat niciodată. De la ediție la ediție, acest ciclu de preimplementare, post-implementare, adică implementare, post-implementare, feedback, monitorizare, etc. De la ediție la ediție, feedback-ul, cât de mult mai apoi se revarsă în următoarea sesiune a festivalului, să zicem? Adică sunt lucruri care ziceți, e fine, dar nu puteți să facem în viitor, lăsăm peste 2 sau peste 3 ani când mai creștem, sau încercați să implementați dintr-o bucată tot cu prima ocazie, sau dacă sunt lucruri care pot să fie corectate, cum se întâmplă aici observațiile pe care le aveți după o ediție de festival? Să mai detaliez un pic? Sau e o întrebare foarte stufoasă, cu foarte multe ramuri. Alegeți care vezi dintre ramurile acestea, că unele se pot zice, altele nu. În mare parte tu ai vrea să implementezi tot. Deci orice lucru negativ vrei să-l îmbunătățești și să-l transformi în ceva pozitiv.
dar în același timp nu poți să îmbunătățești tot, pentru că ai cumva poate și constrângeri de buget sau alte lucruri de această natură. Și atunci implementezi lucrurile care fac cel mai mult sens. De exemplu, dau un exemplu. Extra alei la Neversea, de exemplu. Vezi, pentru că accesul e mai greoi, că lumea, de exemplu, dacă vine încălțată mai fancy un pic, nu va călca pe nisip, va vrea să meargă pe alee. Știi? Și atunci mai pui încă o alee ca să distribui oamenii în festival. Asta e un exemplu mic, dar ca să dau așa un baseline. Dar da, asta e punctul meu de vedere. Și la noi cred că e la fel, adică cred că e clar pentru toată lumea că dacă am avea puterea necesară, am îmbunătăți totul dintr-o dată și totul ar fi much wow de la un an la altul. Adică am implementat varianta aia de vis a evenimentului nostru, dar sunt super mulți factori care intră în deciziile astea. Adică, da, cred că în primul rând trebuie să te asiguri că infrastructură-wise și utilitar-wise ești un eveniment funcțional. Dacă sunt lucruri care nu bifează la categoriile astea, cred că sunt printre primele pe care trebuie să le rezolvi și de care să ții cont. Deci latura asta de utilitar, apoi ce înseamnă confort și well-being pentru publicul care îți trece pragul. Deci cred că sunt așa ierarhizate. And then, of course, există acel cuvânt pe care îl iubim cu toții, care se numește buget, de care ne batem foarte, foarte des. Și atunci încerci să faci cât de bine, cu ce resurse ai, dar cumva ținând cont de ce înseamnă siguranța oamenilor, lucrurile utilitare din evenimentul tău și apoi urci și mergi mai sus la tot felul de alte lucruri. Nu știu, un eveniment în general trebuie să asigure publicului toate elementele astea. Adică tu trebuie să te asiguri că omul care îți trece pragul este în siguranță, că are unde să meargă. Adică sunt lucruri foarte basic la care poate oamenii nu se gândesc de fiecare dată. Dar atunci când un om îți vine într-un eveniment, trebuie să te asiguri că el e safe, că el are ce să mănânce, are să bea, are unde să meargă la baie. Dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva, există un plan pe care să-l urmeze. And then, într-adevăr, contează extraordinar de mult la orice fel de eveniment și contentul artistic. Dar cred că sunt cumva layere pe care trebuie să le bifezi. De la poartă până la ghirlande sunt foarte multe etape. Aș adăuga un mic lucru aici, că cred că e valabil pentru toți dintre noi. În măsura în care se poate, am face și acest feedback imediat. Adică toate festivalurile noastre sunt mai mult de 2 zile. Și acolo unde se poate, cel puțin eu am simțit asta anul ăsta, acolo unde s-a putut, de la o zi la alta schimb ceva și fac mai bine dacă se poate. Dacă văd că prima zi, nu știu, la flow de oameni în expoziție, să zicem, la New Media Castle, dacă văd că am gândit noi un flow care avea cel mai mult sens cu spațiu gol, deși facem teste, vedem că în prima zi poate e mai dificil sau în fine, orice nu funcționează cum trebuie, putem încerca a doua zi să schimbăm lucrul ăsta sau alte lucruri. Deci în cazul în care sunt feedback-uri imediate, le aplicăm pe cât de mult posibil. Și asta o mică paranteză, asta e ceva ce facem și la TIFF, unde și acolo lucrez de aproape 10 ani pe partea de acces și acolo luăm feedback de la voluntarii care sunt linia întâi și implementăm și facem să fie totul mai fluid, cât de fluid se poate. Uite, un detaliu pe care am uitat să-l menționăm în activitatea ta. Dar ne amintim, ok. Sunt multe lucruri care adică publicul sigur nu le observă. Poate se gândesc la ele dacă ar fi fost asta sau dacă ar fi fost asta, poate, nu știu, ca o sugestie transmisă sau netransmisă din partea lor către voi, către festival. Dar care sunt acele aspecte pe care voi le pregătiți, știți că sunt pentru public, dar publicul nu știe niciodată de ele. Sau n-ar trebui să știe de ele, sau sunt invizibile, dar de fapt
sunt parte, un must be din ceea ce înseamnă pregătire de festival sau de... Aici, nu știu, parte de siguranță de multe ori, dacă nu este nevoie, nici nu se activează, sau anumite zone de logistică, dacă nu este supraîncărcat festivalul. Sunt anumite lucruri pe care știți că le faceți și nu o să fie vreodată văzute, dar sunt acolo, parte invizibilă a festivalului. Fix la asta mă gândeam ce ai zis tu de security. Cred că e cel mai bine când avem security peste tot, dar să stea degeaba. Mai bine să stea degeaba decât să whatever. Și atunci, dacă ei vin și stau degeaba, într-adevăr, poate nu se observă foarte bine, nu vede publicul. În schimb, siguranța e un lucru care e top priority cred că pentru toți dintre noi și pentru noi. Și pe partea de siguranță, cel puțin la New Media Castle, aș introduce și partea de siguranța spectatorului în expoziție, pentru că multe lucrări, cel puțin anul ăsta am avut câteva lucrări cu laser, la care, cum poate știți, dacă te uiți în laser, orbești sau în fine. Și atunci, noi și artiștii, în primul rând, iau foarte multe măsuri de precauție, astfel încât tu, ca participant, ca spectator, să vezi lucrarea în splendoarea ei de plină, dar să nu te supui niciunui risc care ar putea apărea. Și atunci noi, nu știu, facem gărdulețe, dar nu le facem din alea mari roșii ca police line, do not cross. Trebuie să fie integrate în estetica expoziției, în estetica lucrării și așa mai departe. Și preferăm să nu fie văzute aceste lucruri ca să ai o experiență cât mai imersivă în ceea ce vizitezi. Asta am acum în minte, poate mai bine încă ceva. Super, nu? Exact ceea ce intuiam ca ținta întrebării. Și când vorbim, de exemplu, de festivaluri, noi tot timpul ne dorim ca festivalierul să aibă o experiență cu cât mai puține frustrări. De la acces până la... din momentul în care intră în festival până când iese. Vrei să-l ajuți să ajungă cât mai ușor la o scenă, la zona de food, la grupurile sanitare. Și astea lucruri care chiar cu adevărat nu se văd, dar poate le simți așa încetul cu încetul, la ediție. Știi că în momentul în care tu ai eliminat cozile alea interminabile de 30-40 de persoane pentru un grup sanitar, deja din start, știi, sau ai niște toalete mult mai curate, de exemplu, care sunt sterilizate în permanență după fiecare 20 de utilizări, de exemplu. Instant te simți mult mai bine, știi că e curat. Și apoi la zona de food, știi, ai tot la fel. Este o zonă mult mai distribuită, mai erisită. Ai zone de la masa care sunt dispersate, astfel încât oamenii să nu se simtă foarte aglomerați unii în ceilalți. Sau, de exemplu, la acces, atunci când distribui pe cât mai multe intrări, cât mai multe descuri, ca să faci un flux cât mai rapid. Omul să nu stea mult la coadă, mai ales în prima zi. Deci prima zi atunci este cheia. Atunci nimeni nu doarme în prima zi. Și plus la fel, și reparațiile în fiecare zi care se produc. De exemplu, se rupe o podea, se strică o ghirlandă. Deci lucruri care trebuie să le refaci zilnic pentru a avea acea imagine totală cât se poate de perfectă. Sau curățenia la fel. Știi, în momentul în care s-a terminat festivalul, s-a închis, au ieșit ultimii oameni, încep și cureți tot festivalul, cap-coadă. Tot gunoiul care e aruncat, tot speli unde poți să speli și cureți unde poți să cureți. Sau, de exemplu, dacă plouă în parc, cel puțin, în zonele unde sunt scene în parc, ai problema că se face noroi. Și atunci aduci coajă de copac, aduci în speranța de a minimiza problema respectivă pentru a doua zi. Pentru că nimeni nu vrea să intre într-o mucirlă, stea la scenă, că nu e ok. And then there's Electric Castle. Așa e partea asta cu ploaia și scenele familiară tuturor. Da, păi cred că atunci când organizezi un eveniment, există foarte multe lucruri pentru care te poți pregăti, mai puțin unul, și anume vremea. Asta este o chestie pe care nu o poți controla. Nu ai cum. Când îți alegi o dată cu un an înainte, nu o să știi dacă în ziua o să fie soare, o să plouă sau o să vină un potop. Cred că toți suntem trecuți prin asta. Jazz in the Park a avut o ediție în care a plouat 9 zile din 11.
asta ne punând la socoteală ce a însemnat perioada de producție de festival. Eu nu am crezut că o să mai ies din cizmele alea vreodată și nu mi-am imaginat că în luna iulie o să-mi iau un polar pe mine ca să mă duc în Parcul Central. Deci nu, chestia asta pentru mine a fost SF. Dar ce putem să facem și ce putem să pregătim și toate lucrurile astea care se gândesc, dar nu se văd de fapt, este exact cum spunea și Ștefan, partea de circuit și de flow și de cum aranjezi lucrurile, unde le poziționezi, ce înseamnă traseul publicului în evenimentul tău, pentru că toate astea sunt lucruri de care se ține cont și la Electric Castle, și la Untold, și la Neversea, și la orice fel de eveniment. Pe unde ți intră oamenii, ce fac oamenii, cât timp ar putea petrece acolo, unde s-ar putea crea cozi, unde se adună oamenii, unde stau oamenii, pe ce stau oamenii, toate nebuniile astea. Și legat de security și alte nebunii, cred că dacă nu vezi pe nimeni îmbrăcat în roșu de la ambulanță fugind prin eveniment, ești un om fericit, știi tot timpul că ai oamenii acolo, că ai poliție, că ai jandarmerie, că ai pompieri, că ai ambulanțe, că toți ți-s acolo tot timpul, dar vorba Cristinei, dacă oamenii stau degeaba, eu sunt cea mai fericită. Cea mai bună zi. Da, cei mai bine investiți bani. Ăia sunt. Stai degeaba acolo toți, cel mai bine relaxați, în corturi cu aer condiționat, este perfect. Exact. Aș mai zice ceva micuț, poate, ca experiență de festival sau design de festival. Nu știu cât de mult se observă ca festivalier, pentru că nu prea am fost festivalier la multe din evenimentele noastre, deci eu le observ, că știu că sunt acolo, dar poate ați observat voi, de la an, designul festivalului se schimbă, sunt lucruri noi, se mută o scenă, se schimbă altă scenă, dar în același timp unele lucruri rămân în același loc unde oamenii s-au obișnuit. Food court-ul poate e mereu în același loc, pentru că cu asta ne-am obișnuit și știm că e acolo, dar nu știu, poate și la voi, în evenimentele voastre, nu sunt mereu la fel. Și asta e un lucru care poate nu neapărat îl observi din prima oară, toate schimbările astea, da? Ca experiență intrinsecă, când te plimbi în festival, dacă ești un om care ai venit de când s-a făcut festivalul și vin fiecare an, o ai mai mult ca senzație. Uite ceva nou acolo, uite, n-am văzut că există și asta, sau nu știu, îți creăm o senzație de descoperire și de nou, dar în același timp familiar. Ceva familiar, confortabil, că unele lucruri nu se schimbă. Eu am observat și cred că am fost la fiecare ediție de la fiecare dintre evenimentele voastre, dar da, aici este o chestie pe care cumva te și aștept să fie ceva nou, ceva schimbat, deși știi că calitatea cum a fost superbă în trecut, totuși parcă ceva un pic diferit, dar merge. Eu un pic de așteptare acolo, că hai să văd ce s-a mai întâmplat anul ăsta diferit. Bine, nu anul ăsta, că anul ăsta chiar a fost total diferit la fiecare dintre voi. Dar acum hai să vedem, ne-am referit la partea invizibilă, dar acum la partea cea mai vizibilă, și aici încerc să mă refer un pic și la partea mai artistică, tocmai lucrările care sunt aduse pentru a fi highlight-uri pe aici, pe acolo, pe lângă partea de muzică sau activări. Aici, cum este procesul vostru? Pentru că fiecare dintre voi ați avut câte o componentă de intervenție, de oameni aduși din țară, din străinătate, care au adus lucrări, instalații, performance-uri, diferite metode de activare a unei componente a festivalului. Fie că e New Media Castle, fie este Untold Art, fie este Art in the Park. Cel puțin fiecare dintre voi ați avut o experiență în acest sens. Și aici aș fi un pic curios să vedem cum este procesul mai exact din punctul vostru de colaborare cu acea entitate. Nu știu, cu artiștii, cu adusul lucrărilor, cu montatul lor, cum se raportează publicul. Sunt multe întrebări, dar un pic ca să aveți ideea, să le luăm pe rând. Partea artistică propriu-zisă din festival, cum se întâmplă la voi? Aici nu se înghesuie nimeni, degeaba? Ok.
Bun, hai să vedem unde este cel mai evident la New Media Castle partea aceasta de cum este, mai ales că sunt mulți artiști internaționali care sunt aduși, care au un calibru, cumva e ca și cum ai face o expoziție de New Media propriu-zisă în cadrul evenimentului. Adică cumva se simte că inclusiv asigurări de lucrări, totul e acolo, trebuie să se întâmple felul acela. Asta și din perspectiva curatorului care este internațional și obișnuit cu acest tip de standarde. De fapt, asta și-au și dorit organizatorii festivalului, cum ai zis tu, să fie o entitate în sine, New Media Castle, să devină în sine o expoziție de artă New Media, pentru că am avut la Electric Castle lucrări de artă și înainte de New Media Castle, poate știți și voi, încă din, 2016, poate, au fost primii artiști internaționali care veneau și veneau cu lucrări de ale lor. Poate că publicul interpreta unele lucrări ca asta, nu ca lucrare de artă, ci mai mult ca activare, dar este o diferență între activarea unui sponsor printr-o instalație sau a fi un artist cu instalație la festival. Mai târziu, în 2019, s-au concretizat New Media Castle, în care Alex Cetvertinski a venit ca și curator și atunci cumva am înglobat experiența New Media într-un, să zicem, în aceeași umbrelă. Ce se întâmplă efectiv e foarte greu de spus în 2-3 propoziții. Alex, cum am zis și la început, este cel care are viziunea de ansamblu, care propune artiști. El este mereu în contact cu artiști pentru că face treaba asta de mulți ani. Îi cunoaște și știe cam ce lucrări face fiecare și atunci, în funcție de ce își propune pentru anul respectiv, îi contactează și încep să discută concret pe ce lucrări, dacă artistul e interesat, ce ar vrea să facă, ce ar putea să facă și, desigur, mereu are în vedere bugetul pe care îl avem la dispoziție. Și poate că mă gândesc că la început alege pe unii artiști și după aceea, când se mai golește săculețul, alegem alții mai spre sfârșitul deciziei sau așa. Oricum, partea asta de alegerea artiștilor și buget și așa mai departe, din nou, e ceva foarte organic și sunt mereu discuții back and forth și hai să facem sau găsim soluții, uite, închiriem ceva sau în loc să închiriem, cumpărăm și rămâi cu echipamentul sau așa mai departe. Un lucru poate un pic deosebit ce ține de New Media Castle, care a pornit tot de la Alex, este partea de educație, un proiect educațional, să zic așa, în care și în 2019 și anul ăsta am avut studenți care au avut șansa să-și prezinte lucrările cod la cod cu artiști internaționali. Iar aici procesul e un pic mai greu, de care mă ocup eu, că producem lucruri noi cu studenții și cum știți și voi cum e munca cu studenții și cum învățăm să facem lucrurile pe măsură ce avansăm în proiect. După ce Alex are listele de artiști, sau să zic așa, începem să-i contactăm și aici intru și eu și Silviu în discuție. Povestim de partea de hospitalitate, de partea de rider tehnic, ei ne dau necesarul și noi încercăm și reușim să le punem la dispoziție tot ce au nevoie. După care, planning și calendarul, în funcție de când ei au calendarul lor să vină în Cluj, ei știu câte zile au nevoie pentru fiecare lucrare, iar noi, înainte ca ei să ajungă, facem tot ce ține de noi și când ajung, asta e un feedback pe care chiar l-am primit de la mulți dintre artiști, este că niciodată sau aproape niciodată nu au venit să stea degeaba. Mereu aveau ceva de făcut, în schimb, noi le-am pregătit niște excursii pentru că unele lucrări erau gata chiar la timp. Nu știu dacă am răspuns la întrebare sau dacă am omis ceva. Chiar în detaliu și mersi mult că faci acest proces invizibil să fie mai clar și pentru ceilalți. Cum spuneai și înainte, că durează mai mult de jumătate de an, aproape un an, să faci tot acest demers pe care ai zis în 2-3 paragrafe, dar
asta chiar e o minune, să reușești să fii gata la timp și artistul chiar să mai aibă timp să stea să se la festival, nu numai la lucrarea sa cum e gata până intră publicul pe poartă. În general. Deci cred că asta a fost cea mai mare satisfacție a noastră ca echipă. Când am auzit lucrul ăsta, nu mi-a venit să crezi. Zic, no, atunci înseamnă că ceva am făcut bine. Deși numai noi știm și voi, ceilalți care faceți partea asta nevăzută din spate, știți peste câte cercuri de foc o trebui să săriți ca să se întâmple un lucru sau altul. Deci feedback-ul ăsta, da, într-adevăr, a fost de neprețuit. Da. Și Dodi, la Art in the Park nu a fost singurul context în care au fost aduse instalații sau artiști pentru a contribui la festival, dar Art in the Park chiar era un program asumat în care se aduce în cadrul Jazz in the Park o zonă de expoziție, de instalații, de producție strict în sens de consum din partea publicului, fără a fi activare sau un sponsor acolo lipit sau o funcționalitate de marketing. Aici cum a fost experiența? Știu că ne-am distrat pe alocuri pe acolo. Da, păi Art in the Park a fost, cred că primul proiect, cum ai spus și tu, asumat de a aduce astfel de content în festival. Partea asta de instalații și elementele non-muzicale dintr-un eveniment sunt la fel de importante ca, nu știu, concertele de pe scenă, cel puțin pentru mine. Adică cred că non-muzicalul și muzicalul ar trebui să se completeze pentru a crea experiența asta, căci bottom line asta vrem cu toții, să creăm experiențe pentru oamenii care vin în evenimentele noastre. Eu o să mărturisesc că mi-am dorit de foarte mult, adică noi toți ne-am dorit de foarte mult timp să facem lucrul ăsta în Jazz in the Park și cumva am reușit să-l pornim, dar nu nici acum și atunci cu atât mai puțin, nu mă consideram neapărat foarte cunoscătoare în domeniu. Și atunci cred că cu toată onestitatea și toată sinceritatea, atunci când nu știi să faci o chestie, ceri ajutorul. Și atunci am întrebat și am cerut păreri de la oameni tehnici, oameni care știu instalații, de la arhitecți până la constructori, până la Dani, care ne-au ajutat în anul ăla, pentru că erau chestii pe care ne-o doream, dar, repet, nu eram neapărat cunoscători, eu cel puțin cunoscătoare în domeniul respectiv. A fost o experiență super interesantă, o experiență pe care mi-aș dori foarte tare să o repetăm. Sper, cu puțin noroc, o să putem să o facem la anul. Dat fiindcă ediția despre care povestește Dani a fost în 2019, apoi ne-a lovit pandemia și lucrurile nu au mai fost așa cum ne-am dorit. Așa, dar da, am colaborat și cu... Noi am făcut un open call, spre deosebire de Electric, care are, să zicem, un program foarte bine pus la punct. Noi am vrut să ieșim cu un call și practic am invitat orice fel de om care știe ce înseamnă o instalație să propună ceva pentru Jazz in the Park. Am primit N propuneri, unele foarte frumoase care s-au și întâmplat și materializate în Jazz in the Park, proiecte foarte futuriste și unele chiar foarte nerealizabile, dar cumva am făcut un juriu, ne-am pus la masă, le-am studiat pe toate și așa am ajuns să aducem instalații în Jazz in the Park. Overall a fost o experiență super frumoasă pe care, repet, aș repeta-o once again, adică îmi dau seama acum foarte clar care sunt lucrurile pe care le-am făcut mai puțin bine, lucrurile pentru care nu am știut că trebuie să ne pregătim. Deci noi suntem un fel de super novici în domeniul ăsta, dar suntem foarte willing to learn și ne dorim foarte tare ca partea asta și componenta asta din Jazz in the Park să crească. Am avut parte de tot felul de experiențe, dar bottom line și lucrările noastre, ca prin minune, miracol, au fost gata la timp și lucrurile au arătat așa cum, în mare parte așa cum ne-am dorit să fie. Și am avut experiențe super frumoase și cu studenți și cu artiști internaționali, deci we made it work. Da, mersi aici pentru
ceea ce ne-ai povestit, eventual și dacă poți să dezvolui o experiență sau cum a fost partea de producție, mai ales așa first hand, dar dacă vrei și după Ștefan, ca să facem așa un tur la fiecare. Ștefan, la Untold este o componentă care tot așa prin 2015, cred că prima dată a fost, nu, 2016 prima dată a fost pusă în practică, Untold Art îi spunea. Mai mult a fost activată zona de sala polivalentă indoor și au fost și prin parc, pe aici, pe acolo, inserate instalații. Tot așa au fost mai multe variante rulate, fie cu open call, fie vorbit direct cu artiști, fie mers prin recomandări. Cum ai perceput tu experiența de a colabora cu artiștii on-site, unde știi că tu controlezi totul și faci arhitectura și mai vin și niște artiști care vor să pună instalația și vor să pună cum vor ei. Asta știu și eu din experiența mea. Deci atunci, când a fost cu Untold Art-ul, cred că a fost și primul meu an la Untold. Și atunci, efectiv, tot proiectul ăsta mi-a fost lăsat mie. Efectiv, a fost dat și ocupă-te. Și a fost un proces a fost un pic greu, de ce? Fiind și la început, pentru mine atunci a fost un pic haos, că nu știam toate aspectele. De exemplu, ai lucrări care au nevoie de curent, de exemplu, în permanență. Sunt locuri în parc unde efectiv nu puteam trage curent în acel moment și atunci trebuie să fie transformate lucrările de la curent să meargă pe baterii, pe acumulatori. Și atunci a fost un alt fel de chin. Dar unele lucrări au ieșit foarte bine atunci. La fel am avut și niște propuneri de lucrări care efectiv erau nerealiste și imposibil de produs. Care cumva tu îți faci niște speranțe și sper cumva că vrei să îmbunătățești spațiul cu ele, unde le pui, să le pui în valoare, pui și locul și lucrarea în valoare. Pentru că dacă lucrarea nu va fi pe măsura așteptărilor sau promisiunea făcută, cumva mai bine nu o mai pui în acel moment, că decât să arate ieftin și lumea să o perceapă tot în mod foarte greșit, mai bine o lași deoparte un pic. Da, asta este realitatea cu lucrările care nu ajung nu pe măsura așteptărilor, mai ales atunci când tu le plătești. Și eu vorbesc de lucrările care noi efectiv le-am plătit ca să fie produse. Dar am avut și lucrări închiriate, de exemplu, în alți ani care erau foarte, foarte mari. Am avut două capete mari cu LED-uri. Pot să zic că a fost foarte greu de transportat. Le-am avut și la Neversea și la Untold și efectiv erau transportate în tir pe saltele. Erau saltele în jurul lor, prinse cu chingi și la manipulare la fel, și foarte dificil să le pui pe poziții, că erau fragile și se puteau strica. Știu că artistul ăsta și la un moment dat și refăcea ceva instalații care la transport s-a dezlipit sau s-a rupt, nu știu. Nu mai mergeau o parte din LED-uri. Sau am avut instalații kinetice care aveau nevoie de o cameră care să citească umbre, mișcări și ele răspundeau la fel și acolo, dacă lentila se murdărește. Instalația nu mai funcționează cum ar trebui. Astea sunt lucruri care apar pe măsură ce le faci. Sau noi, în schimb, la chestia asta de art, noi mai avem și animatori pentru partea asta de user experience. Avem artiști, dar nu artiști care duc lucrări, ci artiști care sunt artiști, să zicem. Mai avem oameni care joacă cu focul sau tot felul de animatori pe piciorange care te introduc în acel sentiment de fantasy în festival. Se plimbă pe zonele de la acces către stadion și te introduc în acea poveste cumva, cu costume și gomote, tot așa. Da, și sunt momente random, în diverse momente ale zilei care niciodată nu știi când apar. Deodată te trezești cu 30 de toboșari pe alea principală care scui pe foc și mai fac nu știu ce. 20 de minute mai târziu apar 3 personaje de astea mistice pe piciorange pe lângă stadion. E tot așa, sau nu știu eu. Da, dar ne întoarcem înapoi la lucrări. Am avut și sculpturi, tot așa închiriate, cu
știu, cu teme când am fost în anul cu lupul, când am avut lupii pe main stage, am avut închiriați niște lupi făcuți din lemn, foarte frumoși, dar trebuie să-i păzim cu prețul vieții, că trebuie să-i protejezi. Mai ales lucrările care sunt închiriate și sunt mai valoroase, trebuie să ai grijă de ele. Asta e ceva ce tot timpul lumea vrea să urce pe ele, să-și facă poze, să fie acolo în permanență. Și atunci trebuie să ai pe cineva în permanență totodată, care să zică, te rog frumos, un pas mai în spate. Deci aveți și un soi de pompier, salvare și echipă de intervenție doar pentru artă, pe lângă public, care trebuie să fie acolo pe fază și dacă nu se activează, Doamne ajută, încă o ediție. Pază, în general, o persoană de la pază, care să aibă grijă ca lucrarea să rămână intactă. Și acum revenim. Spune. Mai vreau să mai dau un exemplu. Da. Până în 2017 aveam literele Antold scrise pe taluzul de lângă sala polivalentă. Și pot să zic că le reparam de 3-4 ori pe zi, că lumea se suia să facă poze cu ele și se puneau efectiv. Și le-au făcut într-un forex destul de subțire și imediat se scăpau, se spărgeau și tot sunam cei care le-au produs să vină să refacă să refacă altă parte din instalație, pentru că efect se distrugea și atunci la un moment dat am zis, gata, puteți să le facem mari din metal, nimeni să mai pună pe ele, dacă să pun să reziste. Că totuși sunt niște bani care în fiecare zi te costă încă, zicem, 200 de euro, încă 200 de euro, încă 200 de euro și cu 4 zile deja și ne erau, dar mai multe ori pe zi. La fel, dacă se strică, nu mai ai imaginea aia frumoasă, se treci pe lângă și vezi că o literă e stricată, e spartă, arată urât. Și apoi trebuie să o demontezi și apoi trebuie să ai oameni on-site care să facă lucrul ăsta între festivalieri și atunci mai bine încerc să protejezi lucrările cât de bine poți. Uh-huh. Și acum că am revenit la public, cum se raportează publicul la lucrările pe care le aduceți sau, nu știu, care este așteptarea voastră că înainte să vină festivalul, vă gândiți, ok, aducem instalațiile acestea, activările astea, le punem în festival, ce fain ar fi, wow, să fie așa, să faci așa o imagine. Și când vezi publicul pe teren, ce se întâmplă acolo? Se suprapun cele două sau ajuns să fie total surprize și total altceva? Cum se raportează publicul la instalație față de cum te gândești tu când aduci instalația? Cred că funcționează și într-o parte și într-alta. Adică atunci când aduci lucruri în festival, cumva tu le gândești într-un fel și îți imaginezi sau presupui că publicul o să interacționeze cu ele într-un anume fel. Acum există mai multe variante. Există varianta în care viziunea ta se îndeplinește și atunci ai făcut o treabă grozavă. Există varianta în care, nu știu, poate ești subiectiv în alegeri și atunci oamenii interacționează altfel sau nu au lucrurile pe care tu le aduci în eveniment, nu au un succes atât de mare pe cât ți-ai imaginat tu. Sau există varianta în care publicul folosește și interpretează și interacționează cu lucrurile pe care tu le aduci în festival într-un mod în care tu nu te-ai fi gândit. Nu știu, la noi cel puțin am avut elemente care au ajuns în Jazz in the Park care cumva erau gândite ca un plus din punct de vedere al esteticului. Erau gândite ca fiind un plus, nu știu, utilitar. O chestie cu care oamenii să interacționeze. Cumva toate lucrurile astea gândite să adauge un plus valoare experienței pe care oamenii o au în festival. Aici, dacă mai vrea cineva să intervină dintre voi, adică ați acoperit... Da, spune. Pentru mine e foarte fain să văd când un publicul iese dintr-o instalație, de exemplu, și, cum să zic așa, their mind is blown, sunt extaziați și wow, ce-am văzut și cum a fost. Și cumva cred că, ca și așteptare, cam asta ar fi dorința noastră, să creăm astfel de experiențe și ei să fie toți foarte impresionați.
Dar, desigur, și oamenii sunt diferiți între ei și la unii o să le placă una și pe alta nu o să înțeleagă deloc. Deci avem și lucrări în care lumea iese și nu pot să zic că înțelege ce... Nu neapărat că ce trebuie, dar poate că nu înțelege nici ce ar trebui. Pentru asta vedem că, ca și soluție ar fi ca cineva să le explice celor care vedem că sunt un pic confuzați sau să avem un text care ajută sau așa mai departe. Dar un exemplu un pic mai concret era că în 2019 am avut o lucrare în turn la Castel, care era o lucrare foarte faină dacă stăteai un pic să o vezi, dacă ți acordai timpul să o vezi, pentru că mulți oameni intrau acolo, se plimbau printre ele și ieșeau și ziceau, nu, ce-a fost asta, niște tuburi colorate. Scopul acelei lucrări era să te plimbi prin ea, să faci parte din spațiu, dar apoi să te așezi într-un anume punct unde toate cele tuburi în toate unghiurile lor deveneau o formă pe care artiștii au dorit să o intenționeze. Și în momentul ăla când cineva chiar stă și vede și o descoperă, e foarte fain, dar de multe ori vedem că e nevoie de un pic de ajutor. Deci ca așteptare aș zice că așteptarea mea ar fi pentru tine ca spectator, ca festivalier, să vii și să vii un pic curios să o descoperi. Nu doar să intri să o vezi și să zici că n-ai înțeles și pleci, ci un pic să fii un pic deschis să vezi cam din ce punct de vedere ar trebui să vezi o lucrare sau alta. Și ceva poate un pic mai amuzant este că unele lucrări ar trebui să nu le atingi, cum ziceau și Ștefan și Dodi, că aici avem niște oameni pe poziții să stea să le plancheze. Dar unii copii se strecoară și printre degetele acestor oameni și tot ajung să atingă toate lucrările și atunci mergem și o reparăm și o facem să nu se vadă că a fost stricată sau nu neapărat stricată, ci o facem să se vadă bine din nou. Cam asta cred că aș fi adăugat. Și asta cumva cred că e conectată și cu noțiunea de când are un succes ceea ce aduceți, ceea ce prezentați. Și deja dădeai câteva exemple, dacă este în acel aha moment sau nu pregătit să descoperi artă și îți transformă total ziua când pătrunzi în acel spațiu și descoperi ce se întâmplă de fapt acolo, sau dacă mai apoi vizitatorul chiar caută pe diferite canale cine este artistul, ce lucruri mai produce, se interesează, nu știu ce fel de alte metrici. Adică un pic definiția succesului acestor instalații în cadrul unui festival. Sau nu știu, pentru alții este un succes dacă se viralizează, dacă se plimbă pe social media și contribuie de asemenea la imaginea asupra experienței festivalului, ce înseamnă dacă te duci acolo. Mai sunt alte lucruri pe care le așteptați din componenta de artă din cadrul festivalului? Sigur că asta ce zici cu că se viralizează e un mare plus. În schimb, un câștig, așa să zic, pe care l-am observat eu mai imediat, este că poate vezi că același om tot vine și revine și își mai aduce un prieten și își mai aduce încă 5 prieteni și se întoarce încă o dată și, nu știu, de câte ori mergi tu pe la lucrarea aia, vezi că omul ăla e acolo cu alți oameni. Sau nu chiar de câte ori, că poate e prea mult spus, dar asta e ceva ce eu am sesizat, că sunt unii oameni care se tot întorc și se întorc și cu alți prieteni și revin. Sau când vin și chiar stau și petrec mai mult timp în spațiul respectiv. Sunt unele lucrări pe care le-am avut la New Media Castle în care eu aș fi stat jumătate de oră sau o oră și în unele în care chiar am stat și am avut ocazia să văd că și alți oameni chiar vin și petrec timp acolo. Se relaxează sau cine știe, visează sau ce filme are fiecare. Și asta pentru mine și pentru artiști, vorbind și cu ei, e un mare câștig, pentru că ei practic fac aceste lucrări for people to enjoy, ca oamenii să beneficieze de ele și să aibă o experiență plăcută. Și atunci cred că asta e ceva ce e un câștig la nivel personal pentru artiști. Da, eu personal am fost foarte, foarte plăcut impresionată de instalația de anul acesta, de la Electric, de la Magazia de Pulbere. I was like so impressed. Am stat acolo
foarte mult timp și am vizitat-o de nenumărate ori. I just couldn't get enough. Era absolut minunat. Mă bucur să aud. Cea de la Tundra? Sau... Da. Și pentru mine aia a fost una. Ce era și greu de găsit, adică dacă nu te uitai bine pe program unde se întâmplă ce se întâmplă, așa de ușor putea să-ți scape, dar și cine ajungea știa cu siguranță să ducă prietenii, bă, trebuie să ajungi acolo. Da. Ștefan, pentru tine, când este o instalație de succes? Când rămâi cu o experiență pozitivă sau cu o amintire plăcută. Aia cred că e cel mai important. Experiența și amintirea. Că tot timpul îți vei aduce aminte când ți-a plăcut ceva. Tot timpul. Deci, atunci când te marchează, într-un mod plăcut de obicei, că dacă te marchează într-un mod negativ, sigur nu vrei să ții minte asta, dar când o instalație chiar îți place, efectiv, atunci o ții minte și vrei să mai vezi și altele atunci. Cumva, cred că ăsta e ciclul unui devorator de artă, să zicem, că de îndată ce ți-a plăcut ceva și vrei să vezi iar și iar și iar. Și le cauți în mod activ. Da, cred că începe cu acea primă experiență, prima instalație de artă care chiar să îți zică ție ceva ca și persoană. Pentru cei care sunt prezenți, dacă sunt întrebări, aici încheiem o mare parte a secțiunii despre care am povestit astăzi și intrăm în ultima parte, dacă mai sunt ceva lucruri legate sau dacă nu, întrebări pentru final. Dacă nu, eu continui și mă refer un pic legat și din perspectiva noastră ca universitate și studenți de la artă, care pot să fie interesați să se conecteze cu festivalurile, cu componenta de artă din ele, fie ca artiști, dar poate și fie ca zone în care voi ocupați acele poziții și coordonați anumite lucruri. Și aici mă referi un pic la ce fel de skill-uri, abilități, lucruri sunt necesare și de o parte și de alta. Adică artist relație cu voi, ce ar fi fain, ce așteptări aveți de la artiști, dar și invers, voi în sine, la ce trebuie să faceți față, ce skill-uri trebuie să dezvoltați pentru a putea să gestionați aceste lucruri. E o întrebare deep. Vă las timp de gândire. Da, eu pot să zic. Uite, te rog. Zi-te. Cred că, în general, atunci când vrei să lucrezi într-un festival, oricare ar fi tipul lui sau profilul lui, cred că e foarte important să ții cont, așa cum am spus și mai devreme, că o să lucrezi cu oameni. O să lucrezi cu oameni și o să faci lucruri pentru oameni. Dacă nu ești neapărat genul de om, nu neapărat sociabil, căci nu cred că sociabil este cuvânt. Dacă nu ești dispus să interacționezi cu foarte mulți oameni, un eveniment nu este neapărat lucru care ți se potrivește cel mai tare. Cred că tot în evenimente înveți cu adevărat ce e aia răbdare, diplomație și, nu știu, arta negocierii, să zic așa, și nu mă refer neapărat la sume de bani. Într-adevăr, este și asta o componentă, dar nu la asta mă refer. Atunci când ajungi să lucrezi într-un eveniment, trebuie să ai cumva așa o privire foarte wide. Trebuie să ții cont de o grămadă de lucruri. De ce înseamnă bunăstarea echipei tale, de ce înseamnă calitatea lucrurilor pe care le produci, de ce înseamnă experiența oamenilor care îți trec pragul și, nu știu, unul probabil din cele mai importante lucruri este să îți placă ce faci, să ai cât de cât anduranță și rezistență, pentru că atunci când lucrezi într-un festival se întâmplă mai multe lucruri decât un concert pe o scenă, există, până ajunge să cânte primul artist pe scenă, se întâmplă de 5 ori mai multe lucruri decât de atunci încolo.
Și cred că trebuie să ții cont de toate lucrurile astea, că sunt foarte multe lucruri în spate, că sunt foarte multe etape, sunt foarte multe hârtii, sunt foarte multe ore, foarte multe tabele, foarte multe lucruri care se pun cap la cap. Trebuie să fii răbdător, să-ți placă și să fii serios. Și asta e o chestie super importantă. Să te ții de ce faci odată ce ți-asumi un lucru, să mergi cu el mai departe și să știi că ești, cum a spus de fapt toată lumea, ești o piesă într-un puzzle, care puzzle-ul ăla se poate transforma într-un domino. Deci dacă nu te ții de ale tale și nu bifezi la ce ar trebui să faci, totul este un puzzle mare. Și o piesă lipsă înseamnă un puzzle incomplet, nu știu. Trebuie să ai grijă. Pare că Am reținut. foarte dramatică. Am înțeles că empatic, organizat, rezilient, peste tot se găsesc aceste atribute. Cu siguranță nu. Super, mersi. Alte viziuni ale voastre? Știu, pot să descriu un pic departamentul nostru, de exemplu. Pot să descriu ce înseamnă la noi departamentul de creație, care are cumva sub aripa lui orice înseamnă de la concept, la arhitectură, la tot ce vezi și tot ce este festivalul la nivel de imagine, plan. De exemplu, poate nu știți, dar noi în fiecare an schimbăm povestea la Untold. Și alți oameni, pe parcursul lunilor care noi facem planurile, ei se gândesc la povestea aceea și o detaliază. Și fiecare scenă capătă o poveste, fiecare zonă are o poveste. Atunci, asta e o mică parte din ceea ce fac anumiți oameni la noi în departament. Dacă mergem mai detaliat un pic din ce facem noi pe departamentul de arhitectură, noi ne luptăm cam cu tot ce înseamnă planuri, tot ce înseamnă proiecte, ce înseamnă să lucrezi cu partenerii, pentru că și asta este un lucru foarte integru al festivalurilor și evenimentelor în general, că vei avea parteneri care te vor susține, dar și tu trebuie să-i susții pe ei în ceea ce își doresc ei. Și atunci faci proiecte care implică concept creativ, în care trebuie să integrezi brandul lor, în care apoi trebuie să revii cu un proiect care să fie bun și pentru tine și pentru ei, cu o prezentare, cu niște randări, vizualizări, care ei le duc la corporații sau ce gen or fi și le prezintă și ei, la fel, șefilor lor și apoi primesc o sumă care să finanțeze proiectul. Și dacă vrei să lucrezi într-un departament cu cel de arhitectură, trebuie să poți face față la face un proiect, a face un concept creativ, a face o integrare a proiectului la final, că și asta e important. Integrare, producție, trebuie să știi, să descrii în detaliu cum vrei să fie și cum vrei să arate la final. Deci pe partea ta contează foarte mult și cunoștințe tehnice de folosire de software, de vizualizare, de conectare cu producția în sine, adică de la cum arată la cum se pune pe teren, electricitate, logistică, transport, tot. Da, și toate astea oricum este iarăși un efort colectiv, deci un proiect nu se naște de o singură persoană, e un efort colectiv de la 3-4 persoane sau tot departamentul în anumite momente și apoi fiecare își face părticica lui. Cineva face grafica, cineva face proiectul, cineva face implementarea. De-aia avem departamente de producție care se ocupă doar cu producție. Și iarăși, dacă mai detaliez un pic, producția care vine la începutul festivalului poate să dureze oriunde, de la o lună la o lună jumate. Și totul este programat la minut în anumite zile. Ca să dau un exemplu iarăși, zicem o zonă de food, care tu ai lucrat la ea 4 luni de zile, ai comandat corturi, ai făcut decor și cineva trebuie să monteze corturile, cineva trebuie să monteze decorul. Oamenii trebuie să vină, vendorii trebuie să vină să-și bage lucrurile în cort. Și apoi tu trebuie să tragi curent, apă, canal, la toate spațiile astea. Și este un puzzle din ăsta întreg, la fel cum zicea și Dori, dacă nu
dacă cineva nu-și face treaba cum trebuie, îi întârzii pe toți. Sau dacă nu se găsește o piesă sau chestii de genul ăsta. Și într-un festival, orice este calculat, de exemplu și curentul. Deci e ceva care tot timpul este omis. Deci e ceva care tot timpul, deci Mircea, electricianul nostru care lucrăm, sau ei de fiecare dată când mai aude că ce vine cu 3 friptoze, nu se poate. Pentru că curentul este calculat și apoi trebuie să vii să suplimentezi cu generatoare, cu cabluri mai groase, știu și eu ce alte lucruri. Și sunt lucruri care nu le vezi până în momentul ăla, sau parteneri care nu furnizează la timp toate informațiile pe instalațiile care vor și ei să le aducă. Și la fel, comunicare, iarăși, fiecare om trebuie să-și facă partea și să comunice cu toți oamenii care sunt implicați în proiect. Ca la final, imaginea de ansamblu să fie cât se poate de completă. Faci tabele și alte tabele care le distribui și le cuantifici la final să obții ceva cât se poate de concret. Poate dacă am explicat destul de bine procesul. Cu siguranță. Da, foarte bine. Am regăsit foarte multe din ceea ce ai zis tu și în experiența mea. Așa, și țin minte prima dată când am... Nu prima dată, odată când am chiar omis să mă gândesc la curent, pentru că nu m-am gândit, că eu până atunci nu mă ocupam de așa ceva și zice colegul meu Silviu, vin cu nu știu ce, proiectoare, laptop, zice, da, ok, și cât curent le trebuie, cine le aduce curent? Și eu cu jumătate gură, păi tu, bine că mă anunț. Așa, comunicarea e foarte importantă, sunt de acord, să știi ce consumuri și ce așa mai departe ai. Și cum zicea și Ștefan, pe partea lui de departament creativ, aș continua un pic cu asta. E ceva ce le transmit și studenților mei, ce am zis și la început, că nu trebuie un om să le știe să le facă pe toate. Dacă faci parte dintr-o echipă și unul știe să facă render 3D și altul știe să scrie conceptul, e grozav. Și dacă tu ai inclinație mai mare spre, cum zicea și Ștefan, partea asta de poveste, narațiune, concept, dacă tu știi să concretizezi, nu știu, vezi 2 neoane și deja știi să zici 3 teorii, 3 concepte despre 2 neoane. E foarte bine și atul tău și continuă să dezvolți partea asta dacă vezi că, acum zic, la persoana ta, cumva pentru voi direct, studenții sau cine ascultă. În schimb, dacă ești o persoană mai tehnică, nu neapărat te chinui să citești 100.000 de cărți de poezie ca să știi și tu să te exprimi în versuri. Pentru că dacă sunteți interesați să lucrați în astfel de echipe sau în astfel de proiecte, e bine să fiți profesioniști pe ceea ce faceți și pe ceea ce știți, cum zicea și Dodi, dacă vă asumați un lucru să-l duceți până la capăt, chiar dacă pe parcurs îți dai seama că, nu prea-mi place, nu-ți place, îți place, nu-ți place, ți l-ai asumat, îmi pare rău, lumea se bazează pe tine, sau cere ajutorul, aici iarăși într-o partea de comunicare, să fii comunicativ și să fii deschis și să fii, mai ales la început, dacă ești la început, e ok să fii vulnerabil și să nu știi toate lucrurile, cu toții am trecut prin asta. E important să comunici și să ceri ajutor. Și mai departe, în funcție de ce e interesul tău, asta să-l pui pe masă. Pe asta să-l pui pe masă și asta va fi valoarea ta în proiectul respectiv. Ziceai că ce așteptări avem noi de la artiști sau ce vrem să cerem artiștilor sau tinerilor artiștilor, asta ce am zis acum aș aplica și pentru ei, să fie pentru ei, nu neapărat pentru cei internaționali cu care avem noi de-a face, pentru că ei deja sunt foarte profesioniști, dar cu cei mai, să zic așa, mai tinerei sau mai la început, lucrurile astea sunt importante, profesionalismul, asumarea și comunicarea. Pentru că totul are o soluție atâta timp cât știm din timp și o putem rezolva, o rezolvăm. Dacă ne pui în fața faptului împlinit, asta poate sună pentru toată lumea, zici, nu mai am de unde să aduc curent. Adu-ți baterie, asta e, nu știu, schimbă. Cam asta aș fi adăugat. Trebuie să știi să pui întrebări. Când nu știi o informație, trebuie să știi să pui întrebări la toată lumea din jurul tău, până când cineva îți răspunde. Și cineva tot o să știe să-ți răspundă. Da, la un moment dat cineva îți va răspunde.
Pentru că ce e important în festivalurile astea noastre, sau ce simt eu și probabil și voi, Dodi și Ștefan, e că cu toții lucrăm pentru același scop. Cum ați pomenit de N ori. Facem un festival cu oameni pentru oameni și vrem să creăm o experiență. Și atâta timp cât eu am nevoie de ajutor ca să ne îndeplinim același scop, poate o să fii înclinat să-mi dai ajutor. Și eu la fel, cu atât mai mult. No, și asta e ceva ce e ok să știi de la început, că lucrăm la asta împreună. Și eu pot să mai adaug ceva aici. Dacă mai ales când lucrez la festivaluri și evenimente, mereu vor apărea situații neprevăzute, indiferent de caz, de oricât de bine te pregăti, și conflicte de interes. Asta e partea a doua. Dar tot timpul vor apărea aceste două lucruri negreșit în fiecare an și e foarte important să fii capabil să le vezi, să le prevezi și să le repari cât se poate de repede. Deci asta e foarte important, să fii un problem solver, că acolo e baza. Da, cred Cineva că și aici... nu se destramă din prima și zice, ok, hai, tragem o gură de aer, hai să vedem care soluții. Da, exact. Cred că aici intervine partea de arta negocierii. Ce înseamnă să lași de la tine, să fii focusat mai degrabă pe soluții decât pe a găsi vinovatul. Asta e o chestie universal valabilă, că e vorba de festival, de viață, de orice. Cred că varianta cea mai sănătoasă, să zic așa, este să te focusezi pe a găsi soluții. Nu să crezi la rândul tău mai multe probleme. E foarte important. Pare că toți suntem trecuți prin tot felul de situații. Da, că e foarte ușor să arăt cu degetul când apare o situație, știi? Dar e foarte greu să pui mâna pe telefon și să suni oamenii care pot rezolva cele probleme. Fie că nu s-au comandat niște lucruri la timp, fie că un necesar de curent n-a fost transmis și tot așa. Orice se poate repara până la o oră înainte să deschidă festivalul. Și în seara de după prima zi. Da, și atunci. Și în primele 3 ore după ce se deschid porțile. Da. Super. Dacă sunt întrebări de aici, cine este alături de noi în call, să vină acum acele întrebări. Dacă nu vă mai întreb eu, oare pe viitor o să aveți nevoie de oameni, sânge proaspăt, noutăți prin echipa voastră, viitor studenți interesați care să se alăture să vă ajute în a dezvolta această parte de artă? Noi chiar și acum căutăm pe cineva care să ne ajute pe treburi de vizualizare și de randări, modelare 3D. Designer. Da. Că iarăși e foarte greu să le faci pe toate. Și ajungi foarte repede la un burnout dacă ai multe proiecte care vin deodată, cel puțin, și au deadline-uri foarte asemănătoare, că nu poți efectiv să fii creativ, să generezi proiect după proiect în fiecare minut al zilei, că nu trebuie să-ți iei puțin timp de documentare, creație, schițe de mână, multe schițe de mână și apoi începi să modelezi și să te gândești ce faci efectiv. Și atunci asta necesită timp. Bun, astea-ți vești bune. În aceeași idee, scuze, aș întreba doar cât de mari sunt echipele cu care lucrați? Adică aud și termenul ăsta de burnout, asta înseamnă că foarte multă lume face o grămadă de lucruri. Pe de altă parte aud și termenul ăsta de trebuie să fii profesionist în ceea ce faci. Asta înseamnă că trebuie să-ți asumi anumite direcții. Și chiar am o curiozitate. Nu am văzut multe lucruri care nu sunt văzute în mod normal de public în ceea ce ne-ați spus voi aici și vă mulțumim tare mult pentru asta. Dar partea asta de resursă umană, cât de mari sunt echipele și ce înseamnă un job în zona asta? 9 to 5 sau nu? Sau e mult mai mult decât atât? Noi lucrăm mai mult per proiect. E foarte important să livrezi la timp un proiect. Poți să ți iei 2-3 zile să te relaxezi, să gândești ce ai de făcut, să faci conceptul și apoi să începi să lucrezi. Nu trebuie să-ți calculezi orele de muncă tot timpul.
e important să fii creativ și atunci e foarte greu să fii creativ dacă ai un job te trezi la 7 dimineața și la 5 gata. Adică dacă tu, ca și persoană, ești creativ după ora 6, ești creativ după ora 6, atunci lucrezi. Și ca să răspund și la câte persoane, de exemplu, în 2019 am fost 4 persoane pe arhitectură și acum în 2021 am fost 3. Deci 3 persoane am fost. Bine, pe lângă ceilalți care sunt pe creații și avem și ilustratori, avem și oameni care fac conceptele creative, textele și mai știu eu ce altceva. Noi, în echipa de coordonare, suntem efectiv pe New Media Castle, suntem 3 oameni, cum am zis și până acum, Alex, Silviu și cu mine, dar de acolo încolo Silviu pe producție tehnică are încă 15-20 de oameni și altele pe implementare oameni. Eu am un asistent, un ajutor. Cam asta e cumva, să zic așa, echipa de bază, dar nu se oprește aici, pentru că artiștii, la ce te referi când cât de mare e echipa? Includ și artiștii care ei vin și muncesc cot la cot cu noi sau nu, coordonatorii de voluntari, care fără ei nu s-ar putea, la fel și fără voluntari. Acum ai zis de job, deci voluntariatul probabil se exclude, dar atunci coordonatorii de voluntari, care iarăși sunt aurul festivalelor, voluntarii și coordonatorii lor. Deci depinde acum și ce întrebi legat de echipă. O echipă de festival, nici nu cred că nu știu, sute mii de oameni. O să întreb și eu ceva, vă rog. Dar o să ne spune dacă e legat exact de tema asta. Da, mulțumesc. Voiam să întreb referitor la chestia asta de echipă, de overburn, cumva. Am avut o experiență de a fi fotograf voluntar într-o echipă și am văzut, eu ca fotograf voluntar am fost tratată foarte frumos, adică foarte liber. Nu am avut deadline-uri neapărat, nu am avut anumite lucruri care erau am văzut, foarte serioase la ceilalți care erau fotografii stabili sau cum s-ar veni și mi se părea, din punct de vedere al unui student de arte, ei majoritatea nu studiaseră arte, erau fotografi care au studiat media, cred că, și videografi. Mie mi se părea că e un overburn permis, adică cerut chiar, dar nu cred că cineva vrea asta, cred că e din lipsa unor coordonatori de artă pe acolo să mișune și ei. Mi se pare că prea multe fotografii se trag la un festival, până la urmă scopul e să le arăți publicului, nu bănuiesc? Bine, și să ai tu câteva pentru tine ca fotograf, să îți faci tu, să te exprimi tu creativ. Și după aia, da, mi s-a părut că față de ce ajunge până la urmă selectat în media și așa, cred că, nu știu, ajung milioane de fotografii, nu știu, dar sute de mii, nu știu, sunt foarte multe fotografii. Și oameni care muncesc ore în șir, să tot tragă, să tot aleagă chestii, mie nu știu, mi se pare că e multă muncă acolo și dacă ar fi poate un curator artistic sau ceva de genul ăsta, ar putea să stabilească mai clar prioritățile sau ceva de genul, nu știu. Și poate să primească tot aceeași bani, dar să muncească mai puțin, nu? Dacă nu, să aducă, nu știu, să schimbe sistemul, nu știu. Eu asta am putut să observ, că e foarte multă muncă și stres, cumva, sau, mă rog. Și nu văd ce se întâmplă cu acea muncă frumoasă și cu rezultatele atât de importante încât să se degaje asemenea energie. Mulțumesc! Aici cred că e o întreagă subtemă, cum vreți să documentați experiența de festival, lucrările care sunt prezente acolo, în ce scopuri sunt folosite fotografiile, cu câte echipe de fotografi lucrați, cum le livrează, cât de repede. Aici, nu știu dacă în echipele voastre voi aveți responsabilitate în sensul ăsta pe undeva sau pe altundeva. Cred că noi ce interacționăm este partea asta de, nu știu, activări, parteneri, lucruri pentru alții de care ne ocupăm noi. Și atunci tot ce înseamnă echipa asta de
de fotografi într-un eveniment, ei în principiu, adică cred că se aplică pentru toată lumea, ei au coordonatori, adică au planuri, au program, trebuie să fie într-un anumit interval, într-un anumit loc, au puncte pe care trebuie să le bifeze, au într-adevăr și deadline-uri, sunt fotografi care jobul lor este să predea poze în timp real. E un adevărat circuit. Da, așa e. De ce înseamnă real-time social media, ce înseamnă documentare efectivă, ce înseamnă poze pe care le folosești, nu știu, din punct de vedere tehnic, le iei ca reper pentru anii viitori, ce înseamnă promisiuni pentru parteneri. Da. Sunt super multe chestii de care ții cont și acum cred că depinde de la fotograf la fotograf, nu. Adică mai mult îmi dau cu părerea decât să fiu cunoscător în câte cadre trage un fotograf, dar cred că depinde de la om la om. Adică eu, dacă aș face poze, aș vrea să trag, nu știu, poate sunt într-atât de bună încât știu că apăs o dată and that's it, dar as far as I know, majoritatea fotografilor trag super multe cadre până să fie ei, în primul rând, mulțumiți cu rezultatul. Dar e un adevărat lanț trofic, să zic așa. Există ce se vede pe toate platformele, există materiale interne, există evaluări dedicate pentru parteneri, există, nu știu, poze cu ce ai făcut, cum ai aranjat, cum au arătat. Deci există fotografi care fac partea asta de fotografii tehnice pentru echipa de producție, de overview, de cum... No. Super mulți oameni implicați într-o echipă foto, dar în principiu ei au un coordonator. Chit că cred că coordonatorul ăsta vine mai degrabă dintr-o perspectivă de marketing și comunicare decât un input artistic, să zic. Super, mersi de lămuriri. Cine privește? Ziceam mersi de lămuriri, Deni, că ne-ai explicat și o altă zonă cu care ai lucrat, că fiecare feliuță poți intra într-un întreg alt univers de echipe, relații, deadline-uri, adică dacă avea așa un task tracking la tot festivalul și să mergi cu zoom-in pe fiecare ramură, cred că ți și un document de, nu știu, ar fi așa ca un copac cu nenumărate rădăcini. Bun, dacă mai este... Da, spune, Cristina. În ceea ce ne privește pe noi la New Media Castle, pe partea asta de fotografie, e foarte important să documentăm lucrările, atât din punct de vedere al lucrărilor în sine, să faci o imagine pe care ulterior o scoatem în album, în catalogul de artă, să zicem așa, e ca și cum îi catalogul de artă a unei expoziții sau a unui muzeu. Spre asta tindem și noi, am făcut asta și în 2019 și urmează să facem asta și pentru 2021. Catalogul de artă al expoziției. Pe partea asta ce ziceai și tu, Roxana, știm că unii fotografi sunt mai tehnici, unii sunt mai artiștici, unii sunt mai fiecare la fel și acolo cu interesul lor specific. Pentru cei interesați e o mare temă cum documentezi o lucrare de artă, cum documentezi o pictură ca să ai culorile cât mai reale, cum documentezi o lucrare în mișcare, că acolo nu poți în imagine, trebuie în film și așa mai departe. Deci pe tema asta, pe partea noastră de New Media Castle, vrem să documentăm lucrările din still image și video și să documentăm și interacțiunea imaginilor și acolo, interacțiunea oamenilor cu lucrarea și acolo, dar fotografii trebuie să fie pe fază și să vadă mai ales, să știe care lucrare interactivă și ce e important pe partea asta să surprindă. Pentru asta eu am la festival am întâlnire cu coordonatorul fotografilor și cu coordonatorul videografilor. Le explic specificația fiecărei lucrări, ce e important, să nu neapărat cu coordonatorilor, ci efectiv cu fotografii care știu că vor documenta New Media Castle. Vine videograful la mine, anul ăsta am avut un coleg dedicat special pentru asta și cu el am comunicat foarte mult ca el să știe
ce e important să surprindă la fiecare lucrare. Pe partea de video și cu alții pe partea de foto. Nu, asta am vrut să adaug specific. Și Da, aici chiar era chestie specifică. Și acum, ca să punctez și eu ceva, la final, după tot efortul de a face un eveniment, rămâi doar cu acele poze și acele filmări din dronă și de la scene și ai tot. Deci după ce s-a strâns ultima bancă din festival sau ultima ghirlandă din copac, e ca și cum n-a fost nimeni acolo și gata. Dacă n-ai făcut acele poze, zeci de mii de poze, tera și tera de poze, nu rămâi cu nimic la final. Și da, normal că trebuie să faci multe poze, trebuie să-ți mulțumești partenerii, trebuie să ai poze, să postezi un an întreg până la următorul eveniment. Să nu încep să postezi poze din anii trecuți, pentru că postezi din ultimul festival, cel mai recent, sau eveniment, sau... Foarte important. Și la fel, sunt fotografi care pozează exclusiv doar scene și stau doar la anumite scene. Oricum, ei nu stau 24 de ore în 24, de obicei știu că au și pauzele lor și momentele lor de dormit. Dar 4 zile cineva trebuie să fie non-stop on-site. Cât e festival, atât trebuie să fie și cineva în orice colț, scenă, zonă, moment artistic, să facă poze ca să rămână memoria, că tot vorbeam de... Da, memoria asta mie mi se pare că ajunge de multe ori ca un scurt filmuleț, adică avem 250 de fotografii cu smiley din unghiul 4.5, alte 300 de... Ce face smiley cu atâtea fotografii? Ce face festivalul cu atâtea fotografii? Cine ce face cu atâtea fotografii? În afară că cumpărăm hard discuri. Deci, nu externe. Eu nu înțeleg. Pe mine mă depășește. Mi se pare că e prea mult, sincer, pe partea asta. E prea multă muncă. Pentru prea multe rezultate, sau nu știu cum să zic. Coordonatorul social media aici trebuie să răspundă la asta. Da. De PR-ul de festival. Ce facem cu atâtea fotografii? Noi cel puțin folosim pozele ca și repere, că nu ne mai amintim ceva, căutăm în librării și toate au un ID și un cod sau un tag unde vedem ce s-a făcut sau ce a fost făcut în anul respectiv, dacă nu ne mai ducem aminte efectiv cum a fost amplasat final un lucru. Și teoretic orice fotograf trimite o selecție de poze, adică 400 de cadre cu smiley nu ar trebui să ajungă cel puțin în depozitarea unui festival. Ar trebui să existe, 5 poze cu smiley sau cu whoever it is. 5 poze foarte bune. Exact. Adică ar trebui să fie procesul ăsta de selecție. Dacă tu ca fotograf ai tras 500 de cadre cu un artist, o instalație, o whatever, you should deliver your best. Da. Oricum, bănuiesc că nu vrei faci multe poze, că ai și momentele în care dai cu CO2, dai cu flăcări, dai cum știu și eu, ce alte momente mai pot fi în timp ce cântă artistul și atunci vrei să prinzi fiecare moment care poate da acea poză perfectă. Da. La fel, nu este din area noastră de lucru, cel puțin, a mea în niciun caz, dar pe mine mă interesează să fie mai multe poze ca eu să văd ce s-a făcut sau ce a fost, ca să-mi aduc aminte. De exemplu, acum ne-am uitat pe pozele din 2019 pentru a vedea anumite amenajări la scene sau unde am pus, de exemplu, la daydreaming turnurile de boxe, de exemplu, care nu știi, decât dacă vezi poza. Super! Mersi pentru atâtea secrete din casă pe care le dați și vești bune pe care le dați că vreți să dezvoltați zona aceasta de artă în festivaluri și experiență mai complexă, deși Mail este un festival de muzică, ceea ce poate să aibă un vizitator sau publicul parte la fața locului, de fapt sunt mai multe surprize și, nu știu, să fii și provocat, să pleci cu mai multe idei decât doar melodiile preferate de acolo. Și pentru asta vă mulțumim, cred că am ajuns așa după o oră 40 la un carusel întreg de domenii prin care am intrat și mulțumim foarte mult, mai ales pentru colaborarea pe care am avut-o, avem și o să avem și
Dacă ați fost pe fază, dragi studenți, se caută cel puțin un designer pe acolo pe vizualizare și alții pe aici pe acolo, pentru că sunt planuri. Bine, mersi mult fiecăruia în parte dintre voi și dacă aveți ceva cuvinte finale de transmis, acum e momentul, else pe data viitoare. Mulțumim de invitație și de adunarea noastră aici. Da. Da, mulțumim mult. Mai vreau, doamna, să zică ceva. Da, da. Edvina. Da, aș vrea să spun un mare mulțumesc pentru ziua de astăzi și eu cred că discuția de azi a fost un proiect foarte reușit pentru că m-ați lăsat să privesc în lumea voastră macro la nivelul la care lucrați voi și asta mă face să mă simt mult mai puțin vulnerabilă și să-mi dau seama că și eu la nivelul meu mic m-am confruntat cu aceleași probleme. Bine, mi-au căzut mai multe în cap, fiind o echipă mult mai mică și așa, și am înțeles că înainte de a desfășura un proiect am nevoie de un preproiect, adică cumva să pot să aduc lumea în atmosfera aceea și cumva să le stârnesc interesul, în afară de publicitatea pe care o fac pentru evenimentul meu sau, mă rog, la ce festivaluri am participat aici la nivel local, din Deva, și lumea de multe ori nu este pregătită pentru așa ceva. Și într-adevăr am înțeles că nu mi s-a părut, este chiar real că lumea trebuie pregătită pentru așa ceva. Sunt mulți care își doresc să vină, își doresc să participe, să facă lucrurile foarte faine, dar nu cunosc și n-au avut acces la așa ceva. Și atunci mi s-a părut extraordinară discuția cu voi și mi-a confirmat că lucrurile se întâmplă așa cum se întâmplă și încă o dată un mare mulțumesc. Cu mare, mare drag și noi mulțumim și cred că suntem toți aici dispuși să, nu știu, să ajutăm și să ne dăm cu părerea și să ajutăm dacă este cazul cu orice putem. Mulțumim foarte, foarte mult pentru prezența voastră. A fost inspiring și chiar așa, cu foarte, foarte multe secrete, cel puțin pentru mine a fost foarte, foarte faină discuția. Mulțumim tare mult și vă mai așteptăm la UAD și cu alte ocazii și așteptăm să luați și lucrări de la noi, adică să ne faceți call-uri, chestii, că avem mulți artiști aici pe care vrem să-i conectăm foarte tare cu voi. Mulțumim mult! Da, mersi mult și pe data viitoare. Zi faină! Mulțumim! Mulțumim! La revedere! Mulțumim! Să aveți zi bună! La revedere!